Doamne, fă de rușine puterea urii și a răului, prin dragostea ta, fără hotar, prin harul tău, ce depășește orice închipuire omenească. Și așa cum fiul tău a învins ura prin iubire, suferința prin asumarea ei și moartea prin înviere, fă ca și cei pentru care mă rog să-și înalțe ochii spre tine și să descopere că tu le ești de ajuns, să găsească în mâna ta întinsă alinare și putere să învingă. Transformă-le suferința într-o punte spre tine și fă ca binele să biruiască în inima lor acum și în vecii vecilor. Amin.